Bună ziua frumoși mei tauri, bine ați venit dragii mei, astăzi facem etalarea pentru luna octombrie, pentru voi toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în taur și nu uitați să vedeți etalarea unde voi aveți luna, ascendentul sau Venus pentru a completa cât mai bine această etalare. Etalarea este generală, după cum știm cu toții. Vom începe cu 3 mesaje să vedem care sunt cele mai, hai să zicem așa, cum zic întotdeauna, mesajele cele mai importante în legătură cu luna octombrie în general, da? Nu vorbim despre niciun fel de arie a vieții, de alte planuri. Vom face alte etalări special pentru diferite arii. Așadar, hai să vedem, frumoșii mei tauri, care sunt cele mai importante mesaje care vor să ne spună ceva pentru luna octombrie, pentru voi. Independență. Taurul este sfătuit, să spunem așa, să-și recupereze independența, nu aș spune neapărat, ci siguranța în sine, mie vine să zic, eu asta simt aici, da? Independență înseamnă când eu sunt liber să fac cum vreau lucrurile, cred în mine, cred în forțele mele și indiferent dacă voi avea obstacole, credința în mine mă face să mă simt sigur de mine. Este o siguranță, foarte mare siguranță. Ești îndemnat să fii sigur pe tine și să îți asumi, de exemplu, da, această siguranță. Da? Probă sau provocare. Poate e o provocare, pentru mulți tauri e o provocare să-și recupereze siguranța în sine, independența, poate fi vorba despre o independență financiară, independență ca persoană, da? Să nu mai depinzi de nimeni, adică tu ești propriul tău stăpân și ești îndemnat, cu toate că este o probă pentru tine, să fii așa, foarte bine cu picioarele pe pământ, să nu ai nevoie de nimeni și de nimic. Și avem oglinjoară, dragă taur, e momentul să-ți accepti ambele energii din tine. Alb și negru, yin și yang, feminin și masculin. E momentul să te uiți în oglindă, să te accepti așa cum ești. Îmi vine să zic. Mare provocare, luna octombrie provocatoare pentru tauri, din punct de vedere energetic. Moartea, avem la capătul cărților schimbare. Da, e o mare provocare pentru taur, pentru că taurul nu este adeptul schimbărilor. Nu vorbim despre persoanele născute în zodia taur, neapărat că nu sunt adepte să se schimbe. Vorbim de energia. Energia taurului este una înfiptă în pământ, care nu o scoate cu greu. Tu n-ai cum. Ne imaginăm animalul taur, da? Tu poți să împingi așa cu spatele în taurul ăla cât vrei tu, că nu-l miști decât dacă el vrea să se miște, da? Și de-aia vorbim aici despre o lună în care taurul este provocat să se accepte cu calități, cu defecte, de toate și să zică, băi, e momentul să fac o schimbare la mine, ca să pot eu să fiu propriul meu stăpân. Nu știu de ce simt lucrurile astea. Hai să vedem ce ne spune tarotul. Facem crucea celtică, dragii mei, și vom pune cărțile pe față, așa direct, să vedem care este situația din start. Wow, tot încearcă să sară cărți. Nu le vom lua pe cele care sar de data asta. Să vedem ce vor cărțile tarot să ne spună. Care este situația generală a lunii octombrie. Ok, hai să tăiem și să vedem. Situația. Wow, împărăteasa. Deci aici vorbim despre independență, putere personală. Taurul este provocat. Luna octombrie este o lună de provocări pentru voi să deveniți proprii voștri stăpâni. Dragii mei, nu pot zic altceva. În mintea ta,
Nu neapărat că sunt conflicte interioare, atenție, mintea ta este, hai să spunem așa, că te agită gândul că e momentul să devii independent, e momentul să fii puternic, e momentul să îți pui în valoare toate calitățile și inclusiv acele defecte, pentru că de foarte multe ori orice zodie în parte este așa caracterizată prin anumite cuvinte cheie urâte sau, vine să spun, prostituate câteodată, acele cuvinte, care se spune, domne, taurul e căpos, da? Cum am zis mai devreme, este reticent la schimbări, dar nu este neapărat un defect. Este foarte bine să fii căpos în momentul în care tu vrei să perseverezi în ceva, în căpoșenia ta, e foarte bine să rămâi. Nu e un defect, poate fi o mare calitate căpoșenia. Știu că nu există cuvântul căpoșenie, am fost criticată la un moment dat că să nu mai insist să zic căpoșenie, că nu există bla bla bla. Mi-e indiferent ce, așa, corecții să se ducă în altă parte. Da? Aici vorbim pe șleau și dacă mie mi-este căpoșenie, căpoșenie rămâne. Da? Ok. Să trecem mai departe. Poate fi o mare calitate, aceasta nu este un defect să fii căpos, dar aici e vorba despre a te zbate, mintea ta este agitată pentru că poate, nu neapărat că e frică, că nu e frică la taur, nu e frică să se pună în valoare. Taurului nu-i place să intre în competiție pentru a-și arăta el forța și puterea. Dar nu e vorba aici de a-ți arăta forța și puterea, e vorba de a te construi și a te accepta și cu bune și cu rele. Nu, încearcă să nu-ți lași mintea să te ducă în agitație pe degeaba, da? Pentru că tu te-ai născut, aici o avem pe Venus, tu te-ai născut sub semnul lui Venus, care înseamnă putere personală, înseamnă frumusețe, înseamnă echilibru, înseamnă creație, da? Înseamnă iubire de sine aici. De aia eu numesc împărăteasa putere personală. Indiferent că ești femeie sau bărbat, mi-e indiferent. În subconștient, mintea ta e mult mai strategică, îmi vine să spun, în subconștient decât pe conștient. Pe conștient, în viața de zi cu zi, probabil că te agiți foarte tare. Pe subconștient ești mult mai ca la carte, vine să zic. În trecut, azi de bâte. Mie asul de bâte îmi spune că în trecut erai mult mai energic. Cu mult mai mult chef de viață, cu mult mai mult acea energie, hai să zicem așa, pe planuri. Unii dintre voi poate ați început ceva nou în ultimile 3 luni de zile. Sau ați avut impulsul de a începe ceva nou. Poate fi, vom vedea. În viitor, 7 de cupe. 7 de cupe este o carte de confuzii, da? Este o carte de dubii, este o carte de decepții, este o carte de o imaginație foarte bogată. Poate fi o păcăleală, pentru unii dintre noi ne iluzionăm cu ceva și rezultă că nu este ceea ce noi, da? Socoteala de acasă nu se potrivește cu aia din târg. E o carte incertă, 7 de cupe, din punctul meu de vedere. Concluzia, Rege de cupe. Această concluzie ne poate spune că dacă tu reușești să ajungi în poziția în care să accepti pur și simplu, pentru că Regele de cupe e acceptare, maturitate emoțională,
accept pur și simplu că dacă aici vorbim despre faptul că tu ești provocat în această lună octombrie să fii pe picioarele tale sau într-un fel sau altul să fii autentic, îmi vine să zic. Dar în același timp să nu fii reticent la schimbări. Vorbim despre o maturizare emoțională și regele de cupe acceptă ce îi aduce viața, dar el știe că ceea ce îi aduce îl face să crească. Da? Ceea ce viața îți aduce, știi, simți că e spre binele tău. Eu asta simt aici să zic. La capătul cărților, foarte interesant, avem Doiul de cupe. Doiul de cupe este o carte se spune că e o carte a sufletelor pereche, a sufletelor gemene. Este o carte a reciprocității, este o carte a conexiunilor, este o carte a contractelor și așa mai departe. Aici vorbim despre o etalare generală. Nu știu dacă este vorba despre asocierilor aici, da? Nu știu dacă pentru unii dintre voi această etalare se referă la partea financiară, la iubire, poate fi pentru alții dintre voi. Depinde. Energia în care tu ești este o energie, aș spune eu, de echilibru, de conectare cu propria ta esență. Indiferent că în mintea ta probabil ești într-un conflict cu realitatea, poate fi, dar în ceea ce tu pe dinăuntru simți, din punct de vedere emoțional, tu simți că ești ok. Eu simt un cert echilibru la tine, energia ta este una bună în ceea ce te privește pe tine, da? Și îmi confirmă acest rege de cupe faptul că tu ești echilibrat din punct de vedere emoțional sau împăcat cu ceva anume. Acum, pentru că toată etalarea ne vorbește despre o provocare de a fi propriul tău stăpân, din punct de vedere energetic sau emoțional te văd împăcat, echilibrat, doar că din punct de vedere mental aici, poate că aici conflictul ăsta al tău este cu realitatea. Una este ce văd și una este ce simt. Și avem un cert conflict. Dar vom vedea despre ce e vorba. Hai să vedem ce e cu situația asta aici cu împărăteasa. Ce vrea să ne spună împărăteasa? Îndrăgostiții și treiul de monede. Pentru unii dintre voi e posibil să fie din punct de vedere financiar. Poate voi aveți niște, hai să zicem așa, sunteți în punctul în care în luna octombrie vreți să creați ceva nou. Împărăteasa întotdeauna e însărcinată, ea are un plan, are o creație înăuntru ei. Că e vorba despre un copil, pentru unii dintre voi poate planul vostru este să deveniți părinți, pentru alții dintre voi poate fi o afacere și așa mai departe. Dar aici vedem că tu ce cauți este colaborare. Dacă vorbim despre planul financiar, aici și tu ai un proiect anume aici cu împărăteasa ca să fii pe picioarele tale, independent din punct de vedere financiar. Aici vedem că tu ești în căutarea unui colaborator. Pentru partea cu copilul, de exemplu, dacă vă doriți un copil, putem să vorbim aici despre aici e vorba de a colabora cu celălalt, nu e vorba despre a-l păcăli, de exemplu, da? Nu știu de ce simt să transmit acest mesaj. Dacă tu vrei să rămâi însărcinată, dacă ești femeie, la tine mă refer, ca femeie, dacă tu ești însărcinată și timp de nu știu câți ani de zile ai luat anticoncepționale, să zicem așa, și acum te hotărăști tu așa într-o dată, Doamne, eu vreau și eu să devin mamă, și renunți la anticoncepționale fără să-i comunic celuilalt. Da? Deci aici e momentul să colaborezi, dar nu să-l păcălești într-un fel sau altul, să zici, am rămas însărcinată, dar la altul să nu știe că tu de fapt nu ai pastilele, da? Ceva de genul simt să transmit aici. Este vorba despre, ok,
tu nu-ți vei pierde puterea personală, da, ca femeie, de exemplu, dacă hotărăști sau îi transmiți celuilalt, îi comunici celuilalt, așa de la inimă, pentru că aici vorbim despre o conexiune probabil cu persoana de lângă tine. Când tu, cu toată puterea ta de convingere, pentru că este imposibil să nu ai putere de convingere cu împărăteasa, îi explici celuilalt cum, de ce, domne, uite, eu vreau să rămân sărcinată sau vreau să fiu mamă pentru că X motive, nu știu, e momentul, ce crezi, tu ce crezi, aici e vorba de a colabora cu celălalt, nu e vorba de a face cum vrei tu, că ești tu, după cum am zis, că poți pe negativ, da? Nu că poți perseverent, ci că poți pe negativ. Atenție la acest aspect, este vorba de a colabora. Nu face nimic, ok, tu poți fi o persoană independentă, poate tu te simți așa pe picioarele tale și zici eu sunt stăpânul meu, dacă vreau să rămân gravidă, eu rămân gravidă, nu mă interesează pe mine părerea celuilalt. Nu e așa. Aici e vorba despre a colabora cu celălalt. Provocare pentru unii dintre voi pe partea asta, da? Hai să vedem, în mintea ta, după cum am spus, văd o agitație sau poate ai conflicte cu alte persoane. 5 de bâte poate fi o carte a conflictelor și în mintea ta poate știi că ai de rezolvat ceva cu cineva. 2 de cupe, dragii mei, foarte interesant aici la voi. Ai conflicte cu persoana iubită, mare stres aici. Dacă vorbim despre partea asta cu copilul sau cu, nu știu, alt plan, ce vrei tu. Tu vrei un alt nivel în relația ta, de exemplu, da? Să oficializați relația aici. N-avem cum să nu ne gândim și la acest aspect dacă vorbim despre asta. Este o mare provocare să-l convingi pe celălalt că, băi, suntem foarte ok împreună, de ce să nu oficializăm aici, da? Cu împărăteasa. Și în mintea ta este agitație mare din cauza asta, pentru că probabil tu ești foarte stresat, pentru că tu nu știi dacă cealaltă persoană își dorește același lucru ca și tine. Eu aș spune să nu-ți pierzi puterea personală. Dacă tu ai ceva de comunicat cu celălalt, să-i spui, da, ce vrei tu de fapt, evoluția, unde vrei tu să ajungi în relația asta, ori că vrei să o oficializezi, ori că vrei să faci un copil, aici e vorba despre, domne, eu am decis aici, da? Deci tu, probabil că ai lucrurile clare și ai decis, vrei altceva sau vrei mai mult, de ce nu? Împărăteasa e creativă, vrea mai mult. Dar trebuie să colaborezi neapărat cu celălalt, nu poți să faci de capul tău. Aici nu e vorba de ori albă, ori neagră. Aici e vorba despre o negociere. Atenție, luna octombrie este despre negocieri în ceea ce privește acel mai mult, acea independență, siguranță și așa mai departe pe care tu o cauți. Dar nu se poate face sau nu se poate colabora la fel ca până acum. De-aia ți se spune să te privești în oglindă, că și tu ai, și tu le ai pe ale tale și bune și mai puțin bune înăuntrul tău și celălalt la fel. Aici vorbim despre o oglindă. Sunteți o oglindă unul pentru celălalt. Nu are sens, îmi vine să spun, să se trăiască într-o atmosferă stresantă, cel puțin din punct de vedere mental, conflicte, pentru că nu ajungem, domne, aici la un pact între noi. Dacă schimbăm maniera în care am spus lucrurile până acum, nu să ne impunem punctul de vedere, ci pentru că aici 5 de băți este o carte a unul trage în stânga și unul trage în dreapta. De-aia provocăm conflicte, dar sunt certuri tâmpite. Mie vine să spun că pentru că fiecare dintre noi o ținem pe a noastră, nu ajungem la niciun pact. Da? Dar dacă introducem acea schimbare sau ne schimbăm modalitatea de a spune lucrurile, putem foarte bine să ajungem la ceea ce noi avem în mintea noastră de fapt. Fie că este vorba despre o evoluție a relației, fie că este vorba despre un pact între noi doi, pentru că, uite, ne certăm așa ca chiorii, că unul vrea copil și unul nu vrea copil, sau că e vorba pe partea financiară,
vreau să devin independent financiar, să am afacerea mea, am idee, dar nu găsesc un asociat sau, nu știu, sau nu neapărat de afaceri. La muncă la mine sunt apreciat, dar am colegi de muncă care mă bârfesc și, nu știu, vorbesc despre mine, nu știu ce, dar aici vorbim despre, de ce nu un alt contract de muncă. Ori tu, într-un fel sau altul, pui piciorul în prag cu acei colegi de muncă, ori aici vorbim despre te duci direct, da, ca o figură de autoritate care ești, te duci direct cunoscându-te, că și tu ai aici bune și rele în tine, repet, da, insist pe aspectul ăsta. Dar dacă intenția ta este de creștere sau de a-ți căuta un asociat, aici vorbim că îl vei găsi sau vei semna un alt contract de colaborare cu firma respectivă dacă știi să nu să te impui, ci să știi de cine trebuie să te aperi, să nu intri în conflicte aiurea cu cinciul de bâte și nici să nu cazi în extrema de a face tu prea multe ca să fii în ochii șefului, cum ar veni, ca să te, nu știu, să-ți dea acel, cum se zice, acea promovare, dacă vorbim despre o promovare. Pentru că aici va avea loc o semnătură de contract sau o negociere sau un pact, dar sunt anumite condiții. De aia este o provocare pentru unii dintre voi. Da. Hai să vedem, în subconștient am zis că avem acest rege de spade. Tu probabil că ai o strategie. Hai să vedem care e strategia. Ia uite ce interesant. A căzut regina de monede și remitul. Strategia ta este să mergi încet și sigur către ceea ce îți dorești, către acel aspect care să te ducă către acea independență, siguranță în tine, pentru că nu am simțit independență din punct de vedere, nu știu, să fiu eu așa pe picioarele mele, ci siguranță în sine, putere personală, după cum spuneam la început. Strategia ta este calculul mental, perseverența și a nu pierde obiectivul din vedere, da? De a nu te abate de la drum. Eremitul este pe drumul lui, el nu se abate, el cunoaște acel drum și în momentul în care are strategiile, nu se abate de la drum până nu ajunge la rezultate, da? Aici, în mintea ta, în subconștient cel puțin, este vorba despre o strategie foarte bine făcută a taurului. Nu știu de ce te lași târât, îmi vine să spun, în agitație, pentru că pe mintea conștientă tu ai agitație. Nu știu dacă este impactul cu realitatea, nu se pupă realitatea cu ceea ce tu îți dorești și de aia probabil că ești mult mai exploziv din punct de vedere mental sau mai agitat din punct de vedere al mentalității conștiente, pentru că pe subconștient te văd foarte așa ca la carte. Foarte ca la carte. Hai să vedem, în trecut avem acel as de bâte. Asul de bâte, după cum am spus, poate fi un proiect pentru unii dintre voi, o idee strălucită, inspirație. Aici în ultimile 3 luni de zile ai avut foarte multă inspirație. Hai să vedem ce ai încercat să pui în... Ce proiect ai avut în ultimile 3 luni? Tot despre putere personală vorbim. Ai luptat, tu ai dus o luptă. Ultimele 3 luni de zile pentru Taur a fost o luptă de independență. Dar din nou vorbim, nu acea independență ci lupta pentru a-și câștiga poziția, a-și câștiga puterea personală. Ai avut idei o grămadă aici. Ai fost cumva ghidat, îmi vine să zic,
informații, bâtele sunt informații, asul de bâte sunt tot timpul, îți venea așa, îți făcea un click, îți mai făcea un click, mai venea ceva către tine. Și ai tot luptat să-ți menții această poziție. Probabil că unii dintre voi, toată munca asta sau lupta pe care ați dus-o în ultimile 3 luni de zile, vă face să vă simțiți mult mai încrezători în voi, dar în același timp este încă o provocare pentru tine, pentru că mai sunt anumite lucruri care încă mai sunt așa, mai e un pic de labirint, ceva încă mai trebuie schimbat, ceva încă nu este așa cum tu îți dorești. Atenție la toate evenimentele care încearcă să-ți oglindească ceva. Poate fi și asta. Aici nu e vorba doar despre tine să te uiți în oglindă și să te accepti cu bune și cu rele, cu alb și negru, cum am zis mai devreme. Poate fi o oglindire în anumite evenimente care vor să-ți spună ceva, care vor să-ți spună sau să te ducă să faci anumite retușuri la tine, vine să spun, schimbări la tine sau în atitudinea ta, pentru a putea ajunge în această energie pe care ți-o dorești, da? Sau poziție pe care ți-o dorești. Hai să vedem mai departe ce cu 7 de cupe. 7 de cupe în următoarele 3 luni de zile, după cum am zis, poate fi wow, moartea. Da, poate fi că este o energie de confuzie sau perioada poate fi una confuză, dezamăgitoare, dar aici cu moartea nu cred. Și 7 de bâte. Nu, aici ți se spune că planurile tale, da, dacă tu aici pe subconștient, atenție mare, pe subconștient tu ai deja temele făcute, ai strategia făcută, nu te abazi de la drum, da, până nu ajungi să materializezi acel ceva ce tu îți dorești. Fiind o etalare generală, dragii mei, încercați să luați, să puneți în aspectul vieții tale unde căutați voi acea putere personală sau acel câștig, această poziție, da. Pentru că în următoarele 3 luni de zile, dacă tu mergi cu strategia asta și nu te abazi de la obiectivul tău, indiferent că aici poate nu vei vedea rezultatele pe care tu ți le dorești, aici vedem cum moartea se repetă, da? Dacă tu reușești să te oglindești, cum am zis, să nu te abazi de la acel drum obiectiv pe care îl ai și să faci schimbările necesare în tine, în comportamentul tău sau în modul de a gândi cu conflictele astea, atenție, da? Și renunți aici, pentru că moartea lângă 7 de cupe este ca și cum renunță, domne, la tot ce te menține în stări de dubii sau în stări de incertitudine, în care zici, oare o să reușesc vreodată să ajung unde îmi doresc? Oare o să... Atâta timp cât noi facem schimbări radicale, noi este imposibil, da? Și de-aia moartea vine lângă 7 de cupe să spună renunță la dubii, renunță la neîncrederea în tine, mai ales când cauți puterea personală, n-ai cum să mai rămâi în dubii. Ori faci treabă cu tine, ori te transformi, ori nu. Și atunci rămâi doar în dubii, da? În ceea ce te privește. În momentul în care renunțăm, moartea spune renunță la dubii, la vise deșarte sau, nu știu, nu se pupă socoteala de acasă cu aia din târg și apără-ți ce crezi că este, hai să zicem așa, al tău, că ți aparține prin, mie vine spun, prin dreptul divin de a te fi născut, da? Eu întotdeauna spun că împărăteasa este putere personală, pentru că e ca și condone sămânța cu care noi ne-am născut. Noi am venit pe pământul ăsta să fim, avem dreptul să fim, avem dreptul să fim acceptați, avem dreptul să nu ne impunem, pentru că împărăteasa nu se impune. Ea știe, ea își cunoaște valoarea și zice, domne, eu să te abțin, că eu știu cine sunt, da? Eu știu, am și alb, am și negru, sunt o persoană care probabil că mai cad și eu în extreme ca toată lumea, dar eu sunt o persoană sigură pe mine și știu că prin drept divin am dreptul să fiu respectat,
N-am nevoie să-mi spună nu știu cine că eu sunt frumos, că-s deștept sau așa mai departe. Siguranța în sine vine de la noi înșine, prin dreptul de a ne fi născut. Ideea care e că, bineînțeles, pe parcursul vieții ni se bagă în cap tot felul de lucruri, societatea e așa cum e, învățăm altceva despre noi. La un moment dat ne trezim și vrem și noi să ne recuperăm din nou așa, să fim noi înșine și să zicem am dreptul, da? Cam asta este ceea ce îmi transmite această etalare. Așadar, atâta timp cât eu sunt conștient, da, că am dreptul să-mi apăr teritoriul meu ca persoană, să nu las pe nimeni să-mi încalce, să treacă peste limitele mele, da? Și știu să mă impun aici să spun nu, nu, e o carte a nuului în 7 de bâte. De-aia ne spune protejează sau apără-ți teritoriul, părerile, dar aici întâi trebuie făcut procesul de a renunța la a avea dubii asupra ta, sau asupra planurilor pe care le ai, cum am zis la început. Oare o fi bine să fac așa, oare o fi... Deci aici, când vorbim despre siguranță și putere personală, indiferent, cum am zis aici, că am simțit cu regele de cupe, îmi asum și accept că viața asta mi-a dat anumite lucruri pentru ca eu să cresc și să mă maturizez din punct de vedere emoțional. Vorbim despre asta, despre putere personală, da? Nu mai am dubii aici, renunț la ele, le îngrop, la revedere dubii, pentru că știu cine sunt și mi-apăr teritoriul, da? Indiferent, după cum am zis, dacă vorbim despre iubire, bani și ce-o fi pentru alții dintre voi. Hai să vedem ce e cu această concluzie. Rege de cupe. Pași de monede a sărit. Hai să mai luăm o carte. Șase de bâte. Dacă regele de cupe, așa cum am simțit la început să transmit, vine cu concluzia că să accepti că dacă viața, uite, te mai provoacă, îți mai dă un conflict, îți mai dă niște dubii despre tine, despre planurile pe care le ai și așa mai departe. Și îți asumi, da, după cum am zis la început, îți asumi, domne, eu sunt stăpânul meu, pentru că ești provocat să fii sigur pe tine, da? Îmi asum ce-mi dă viața, cu bune, cu rele, nu are importanță, totul este despre învățare, totul este despre a deveni matur, a mă maturiza. Ajung în punctul în care am acceptat, m-am maturizat și aici pornesc o nouă experiență în viața mea. Pajii sunt noi experiențe. Încet, încet intru într-o altă, hai să spunem așa, într-o altă realitate îmi vine să zic aici. Da? Voi fi ca un mic copil. E o nouă cale pentru mine, pe care poate nu o cunosc. E o nouă realitate. Dar mă las aici inspirat din nou cu regele de cupe. Mă las pe această nouă cale, merg pe această nouă cale încet, încet, așa ca un începător, o nouă realitate, dar sigur pe mine. Da? Sigur pe mine, triumfător, ca și cum mă simt că am triumfat, indiferent că poate, da, viața mi-a dat și bune și rele, dar simt că sunt un un triumfător, un câștigător îmi venea să zic, dar nu sună bine. Da? Deci aici e vorba despre o nouă realitate pe care o pornești sau o nouă realitate care te va duce la o siguranță de sine, dacă vrei. Poate aici vorbim despre momentul în care tu ajungi să accepti și să te maturizezi din punct de vedere emoțional și să crezi că doar prin drept divin că te-ai născut ai dreptul să-ți aperi teritoriul tău, da?
Aici vorbim despre a învăța să te pui în evidență. Vei învăța să te pui în evidență sau să te pui pe primul loc pe tine. Nu este să zicem așa, egoism. Este poate conflictul pe care l-ai avut întotdeauna în tine în a nu intra în competiție, dacă vrei. Da? Aici, ca și cum concluzia spune că tu vei învăța și cum, sau vei porni pe drumul cunoașterii de sine, dar învățând să te pui încet, încet în prim plan, în evidență. Vorbim despre o persoană de succes aici. Sau triumfătoare, după cum am zis mai devreme. Dar aici nu are importanță că vorbim despre iubire, da? Deci dacă aici povestea asta este vorba despre un cuplu, tu vei ajunge învingător, tu vei câștiga atâta timp cât nu te mai lași păcălit singur și îți aperi principiile tale, dacă vrei, nu neapărat teritoriu. Da. Da, e o lună provocatoare, aș spune, pentru Taur. Dar nu este o provocare. Provocarea este să devii cine tu probabil ți-ai dorit să fii întotdeauna, cineva sigur pe el cu adevărat. E o muncă interioară pe care trebuie să o faci, dar este și o muncă în care tu trebuie să îți schimbi modalitatea de a conversa sau de a negocia cu ceilalți. Da? Nu pot să zic altceva. Foarte interesantă etalarea. Nu mai am altceva, dragii mei. Sper că s-a înțeles bine ce am vrut să transmit. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.